Brawl Stars! Vă place, cred, așa-i? Uitați! Și cum am zis în episodul, eu mai am fost în episodul lui David și dacă vreți să vă abonați la canalul lui, scrieți acolo să te joci cu David și puteți să eu nu vă comand, faceți ce vreți. Așa. Dacă vreți, puteți să stați și putem să facem videoclipuri și cu voi. Bine? Uite, haideți că acum trebuie să plecăm în joc. Așa. Și cum am zis, vom regăsi la un nou video. Și acum trebuie să dăm start. Eu mai am apărut în canalul lui Să te joci cu David. Ăsta este al treilea meu episod de pe joc. Și da, nu știu ce să facem. În fine, acum hai, numai tot atâtea poveste. Scrieți în comentarii, faceți, abonați-vă, dați pe like. Să strângem 1000 de like-uri la episodul ăsta. Și dacă se strânge, o să mai facem episodul. Numele meu, Nicolas Pro. Mă cheamă Nicolas. Numai m-am pus Nicolas Gaming. Dacă vreți să vă uitați pe canalul meu Nicolas Gaming, să știți ceva bine de acolo. Țineți minte. Nicolas Gaming, Să te joci cu David. Uai, bă, dar prea bun. Mă scuzați, trebuia să intru cu altul. Mă scuzați că am greșit cu care să intru. Ok? Mă scuzați. Mă scuzați. Stai că nu pot vorbi pentru că uitați, m-au bătut ăștia. Că-s buni, sunt foarte buni ăștia. Vedeți? Și sper să mă uitați la spatele dole. Bine. 150. Uai, ce putem să-i cumpărăm. Eu mi-l cumpăr astăzi pe aia cu 440. Și așa, și acum o să intru cu... Stai să mă și eu puțin. Costa. Și am făcut și un videoclip pe Car Park, care a fost primul meu videoclip. Atunci n-am putut să stau, nu l-am făcut numai de 2 minute, pentru că am avut un apel.
Vă rog să-mi iertați că atunci am primit și eu un apel. Mă scuzați. Oa, ce era să mă moară. Și da, sper că o să mai facem, dacă o să mai am. Am să intru și eu cu studiul ăsta, dar așa. Și da. Uite cum o să intru când văd că nu a intrat nimeni. Așa și vă rugăm să dați pe like. Așa, să apăsați pe butonul de like, să-l spargeți acolo. Sperăm. Acum, iarăși o să ne batem. Apucați și ceva. Mort? Dar ești prost și tu ăsta, mă, din echipa mea o să prost. Mai dă-mi ia. Ne scuzați. Iarăși. Și no, tot pierdem că echipa mea nu e bună. Înțelegeți? Haideți să plecăm. Eu nu m-am băgat în belele. Spro și eu, de mine. În belele m-am băgat. Chiar că-s proști. Așa. Hai să jucăm cu ăsta. Wow, putem să luăm ăsta.
Sometimes ăsta you gotta fight. sau ăsta. Boogie fetch! Și... Da. Așa. Oh, am uitat să vorbesc, să vă țin de urât. Și Bad for că you. o trebuie să mă concentrez puțin. Ales că mai jucăm un meci. Sperăm să luăm locul 2 sau locul 1. Că nu mai m-am jucat nici eu de nimic. Da, că deja îl aveam pe ultimul. Sometimes you gotta Și da. Știu că n-am avut canal de YouTube pentru că nu m-am făcut. L-am făcut ăla, dacă vreți și voi, scary. trebuie să descărcați aplicația. Și voi. Bun, și cam asta a fost videoclipul de astăzi. Vă rugăm să dați like. Pa, pa! Stați puțin.